și veniți la cules de porumbele de pădure. Poame sălbatice de pădure. Sunt în izvor de sănătate pentru organism, pentru inimă, pentru circulația sângelui, antioxidanți. Deci benefice organismului uman. Sunt foarte sănătoase de consumat, le găsiți acum toamna la pădure, numai să veniți să le culegeți. Sunt mai multe soiuri, mai mici, mai mari, care sunt mai zămoase, care și crapă deja. Aici miroase foarte frumos că avem arbuști în spate am cules, aici sunt mai mari și am cules. Sunt foarte, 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 foarte sănătoase porumbele de pădure. Izvorul sănătății. Aici la pădure, farmacia naturală din pădure. Pădurea are grijă de noi, numai noi trebuie să o protejăm și să o iubim, că ne oferă multe. Și uitați acum spre toamnă, că și toamna se culeg porumbelele, că se coc. Acum, în luna octombrie, de la sfârșitul lui septembrie, spre octombrie găsim porumbelele sălbatice de pădure. Izvorul nostru natural de sănătate. Farmacia pădurii, farmacia naturală din pădure. Porumbelele sau poamele de pădure, porumbele sălbatice. Haideți la cules!